Mulțime brută și ingrată, ca mea cântare nu putui în viață-mi să te mișc odată. Și odată o să-mi ridici statui. Ah, ești nebun, mi-au zis mișei. Da, sunt nebun, răspunsam eu. Ca voi, strigau și farisei, crucificând pe Dumnezeu. Trec astăzi ignorat prin lume, dar trainic las în viitor un semn, o glorie, un nume acestui imbecil popor. Filozoful Blagomirea ține în mână adevărul și de aceea se muncește a seca tot călimărul și-a schimbat cerneala neagră într-un foc aprins de fraze care în veci de veci să deie întunericului raze și să lumineze mintea robilor și celor șchiopi, osândiți să rătăcească sau mereu să dea în gropi. Cât mult bine poate face cu nimica Blagomirea, dacă ar ști ce o așteaptă, negreșit că omenirea ar veni la Blagomirea, implorându-l să consume în hârtie și cerneală cât de mult, oricâte sume, numai să-i arate întregul adevăr, adevărat, după care până acum i-am deșert alergat. Fără această rugăminte, Blagomirea într-una scrise, până când, vai țării noastre, ochii pe vecii închise, multe-s operele sale, cam vreo sută de volume, despre legile eterne și stăpâne peste lume. Dar cuprinsul lor e simplu, Blagomirea s-a muncit ca să spuie tot e totul. Și sărmanul a murit.